Oh my god! Hai zi-mi. Nu se filmează, nu? Nu. Why the fuck you lying? Mă se vede ce distrag. Mamă, ce filmă. Pentru mine Bombă. 17 și 18 de micuță. Nigga, what? Ce crace. S-ar putea să ai încă o surpriză. Da? Ce surpriză? Vă salut din Texas. Clipul de astăzi este despre o fată specială cu care am filmat în Porsche înainte să vin în America. Eram curios dacă din state poți cumpăra o Panamera mai ieftină decât cea pe care o am eu. Am găsit una și am verificat-o pe Car Vertical, pagina de care vă tot zic că este foarte bună pentru a verifica istoricul mașinii. Hai să ne uităm împreună pe raportul de pe Car Vertical. Vedem aici că are 39.000 de mile, adică 63.000 de kilometri. Nu foarte mulți, însă a avut un accident serios în față stânga. Practic, dacă nu verifici mașina înainte să o cumperi pe Car Vertical, poți să-ți iei foarte ușor țeapă. De asta vă îndemn și pe voi să verificați orice mașină înainte să o cumpărați pe Car Vertical. Aveți linkul mai jos în descriere. Și acum, hai să vedem care e treaba cu Lore. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem vlog cu o fată drăguță pe nume Lore. Andy, îmi pare bine, ce prezență feminină drăguță. Trebuie să recunosc că arăți mai bine decât mă așteptam. Ai mă, că acum Serios? ești acasă și nu se filmează, nu? Nu. Loredana. Câți ani ai, Loredana? 26. 26 de ani. 26 de anișori. Și ce înălțime ai? 1,80. Mamă, blondă la 1,80, tot ce trebuie. Cum am ajuns să facem vlog? Mi-a trimis unul dintre urmăritorii mei. Mi-a spus, ar trebui să faci un vlog cu fata asta, că este foarte drăguță. M-am uitat la tine și zic, bă, chiar e drăguță Loredana, hai să-i dau un mesaj. Și ți-am dat un mesaj. Băi, și fii atent aici, nu o să mă creadă lumea, dar tu mi-ai zis, Andy, da, te urmăresc. Băi, deci mi-a picat fața, Da, frate. te urmăresc. Da, Bă, deci te urmăresc. mi-a picat fața, pe cuvânt. Cum mai ajungi să mă urmărești? Sunt pasionată și eu de mașini. Da? Da. Ce mașini preferi? Mașinile mari. Da? Da. Aha. Ți-au plăcut întotdeauna de când erai Întotdeauna, mică? da. Mi-au plăcut jeepurile, mașinile mari. Da? Să fie mari, nu? Da, cred că la o femeie este Mărimea bine contează ceva. la o femeie. Da, să știi că da. Și tu ai umele? Și am umele, da. Super tare, marf. Și se uită lumea așa în trafic la tine? Cred că mai mult la mașină. Serios? Da? Mă mir că atrage așa priviri. Îți dai seama că unii nu au curajul să te abordeze, că ești foarte drăguț. Mersi. Nu, e adevărat, pe bune. Când te duci în club, nu se uită așa o grămadă pe tine, nu încearcă mult să te agațe. Ba da, nu știu, mă deranjează obișnuit. foarte mult lucrul ăsta. Da? Prea mult. Te simți așa vânată. Prea multă, da, trebuie să fii mereu atentă la mers, la gesturi, la aia, la aia, la aia. Tu până la urmă ești o curiozitate, ești un interes pentru ei, știi? Da, pentru că ești foarte drăguță. Da, și nu, Și adică oamenii îi zăpăcesc. Subconștientul lor, ei când văd o femeie drăguță, subconștientul vrea să se reproducă cu femeia aia. Exact. Hai să continuăm. Eu uite pe ăsta, A portofoliu. luat-o. A luat-o că e blondă. Ce pasiune ai? Adică ce-ți place să faci așa? Să călătoresc. Da? Da. Să călătoresc în țările astea mai puțin dezvoltate. Ca să vezi realitatea, Ca să vezi, da, realitatea. adevărata fața lumii. Da, exact. Și realitatea unui trai Modest. da, și simplu, și oamenii sunt cu sufletul mare, oamenii sunt mult mai onești. Eu am fost în Africa o lună de zile și am fost pe acolo, pe la triburi. Și am văzut efectiv cum trăiesc oamenii și m-a impresionat, știi? Adică mi-a dat seama ce norocoși suntem noi, că trăim într-o civilizație chiar și așa cum e ea, știi? Că noi tindem să blamăm România, aoleu, că România asta și România asta și nu ne place, știi? Da, până la urmă noi o facem așa, acum gândim așa și facem lucrurile, știi? Oamenii cum gândesc, așa și trăiesc. Exact. Eu mă simt foarte bine în România și... Mă, și eu să știi, că aș putea să plec, dar nu-mi place în România. Indiferent de gura lumii, că gura lumii e peste tot, știi ce zic? Și ar trebui să fim mândri că suntem români. Adevărat.
Adevărat. Salut, uite. Bună. Te pup, Andy! Salut! Sfârșit te văd, bine! Uite, vlogul Loredana. Oh, perfect, o să mă uit! E bine cu Porsche, ceau! Salut! Stai să mă găsesc. Ce cracek. Zi Seama. dietă ceva? Regim? Da, bineînțeles, sală, dietă, rece. Serios? Mult sex, bineînțeles. Mult sex. Sexul slăbește. Deci ai craci mai mari ca ai mei. S-ar putea să ai încă o surpriză. Da? Ce surpriză? Să am și mai mare ca a ta. Să am și mai mare ca a ta. Știi ce mi-a zis unul? Oh. Deci m-am întâlnit în club cu el și îmi zice, mamă, să vezi ce trag, mamă, ce mâncați ești zicea prin clubul astea la ureche. Serios? Mă, și nu știam cum să le evit. Frate, Serios? am nebunit cu moiet, cu la bambu, cu vai de capul meu, numai în brațe nu mă lua. Și ce s-a întâmplat după aia? Și am ajuns la mașină și Și? Hai mă zi! și zis că nu mă simt confortabil la hotel. În mașină să mergem la hotel. Da. Am mers la hotel și pe drum i-am zis. Cum ai zis? I-am zis că stai un pic, că e ceva la mijloc. E ceva la mijloc, neînțeles? Nu, dar știi, toată noaptea să stai de la ora 1 cu o tipă până la 6 dimineață. Așa? Să o răsfeți, să-i bagi bani pe la Da? sutien prin baie și așa mai departe. Și dimineața să zică că stai un pic, că nu am pizda în pulă, știi? A rămas de la, știi cum, mască. Ai făcut vreodată unul? Ai făcut tu? Nu, cum să fac asta? What the Cine mă punești, Andy? Nu pot să fac așa ceva, nu, Doamne ferește. Marcel! Să mă prezint și... Bună! Și tu de fapt ești Lilian. Da, eu sunt Lilian și în curând va fi Loredana. Da? Deci, da, Da, când te duci la baie, unde te duci? La bărbat sau la femei? la femeie anticentru. Serios? Super tare! Sunt o femeie mai specială, o femeie cu altceva, Hai să înțelegi? spunem lucruri pe nume. Când ți-ai dat seama că vrei să fii femeie? Cu chestia asta te naști. Da, îmi dau seama. Te naști femeie într-un corp străin. Să zic că am mai auzit. Suflet, sentimente, Cum simți? Fiecare... simțurile, da, nu știu. De foarte multe ori nu am nimic cu lumea homosexuală. Doar că mie nu-mi place genul de bărbat, ori te faci femeie de tot, Da. ori nu ești nici cal, nici magar, știi vorba Da, aia? da, sunt bărbați care sunt îndrăgostiți de alți bărbați. Da, sunt îndrăgostiți de alți bărbați, nu știu, eu mereu m-am simțit femeie și mi-a plăcut bărbatul, dar m-am simțit femeie, știi? Eu cred că am reușit chiar destul de bine, într-un timp foarte puțin, În ce timp? într-un an și 6 luni. Nu, nu-mi vine să cred că de obicei durează mulți ani transformarea asta. Nu, și într-un tu ai an și reușit doar 6 într-un an luni, doar că jumătate. am investit foarte mulți bani, e vorba de 10.000 de euro. Serios? Da. Mamă, dar vezi, deci bagi bani, te fii drăguță. Da, să știi că și estetica ajută foarte mult, și genetica, și nu mă simțeam eu bine. Ți-am zis că nu am nimic cu nimeni, însă doresc să devin femeie până la sfârșit. Da? Înțelegi? Da. Nu ți-e frică? Deci nu mi-e frică, nu, pentru că îmi doresc asta și nu am de ce să-mi fie frică. Dar jucăria funcționează? Da, funcționează, însă nu va mai funcționa mult. Pentru că vrei să faci până la capăt. Asta. Da, fiindcă fac până la capăt. E o operație foarte dificilă, e o operație foarte costisitoare. Mamă, deci îți dai seama. Da, va fi în România, nu va fi în afară. Serios? Da, am primit foarte multe întrebări de ce nu mă operez în Thailanda, de ce nu mă operez în Germania. Nu, dragilor, și în România medicina a evoluat foarte mult și a evoluat foarte bine. Și avem doctori buni. Și avem doctori buni, da. Și mă operez în România, cu toate că mă costă 60.000 de euro operația. Incredibil, pe bune. Nu știu dacă l-ai văzut pe
faimosul la transgender de care spuneam din New York, care a fost o femeie foarte drăguță și acum e bărbat super musculos și bine făcut, cu zic, Da, nu știi, nu? știu despre cine vorbești. T-Boy. Da, T-Boy, știu. Mamă, știu. deci Îl urmăresc pe Instagram. incredibil. Îl urmărești, da? Da, Îți trebuie încredere în tine, Miruna. Îți trebuie încredere în tine și Este, nu? Se vede. am prins încrederea asta în mine cu ajutorul părinților mei, cu ajutorul lui mami, iubesc, e viața mea. Și Asta înseamnă o mamă care să-și iubească copilul necondiționat. Exact. Indiferent de sex, indiferent de boală, indiferent de Doamne ferește de caz. Asta e dragoste părintească. Asta e, o iubesc pe mama mea și o salut. Pe bune, e de apreciat. Dar acum fie vorba între noi. Jucăria de câți centimetri vorbim? E micuță, e finuță. Da? E de gagică. Serios? Da. E de gagică. 17, 18 pe acolo. E bine. Între mine Bombă! 17 și 18 e micuță. Dragilor, lăsați-ne un comentariu, pentru că eu personal și Loredana o să citim toate comentariile lăsate de voi. Da. Pentru că vrem să vedem feedback-ul vostru. Dacă vorbiți urât, o să fiți blocați permanent, deci nu o să aveți ocazia să vă exprimați. Atâta timp cât am fost naturală și am fost deschisă cu voi Exact. și nu v-am vorbit urât, nu aș vedea cazul să înjurați, să vorbiți urât. Da. Aici ne uităm. Ne facem papa. Mulțumim frumos pentru atenție și așteptăm comentariile voastre și dați-ne un like, dați-ne un like, că ne ajută like-ul. Vă pupăm! Pa! Practic, dacă nu verifici mașina înainte să o cumperi pe Car Vertical, poți să-ți iei foarte ușor țeapă. De asta vă îndemn și pe voi să verificați orice mașină înainte să o cumpărați pe Car Vertical. Aveți linkul mai jos în descriere. Ah,